O tensenină întuneric rece de Mihai Eminescu O tensenină întuneric rece al vremei Înflorește neagrați pe luncă umedă ca ebenul cel topit Fă ca să strălucească pe acea cale Ce duce în vecinicie toate acele ființe nevăzute car sunt Deși trec nesimțite, ca și vremea ce vremuiește adânc în tot ce e. Să văd trecând în haină cuvenite acele gânduri, ce atunci când apar nemuritoare par, pentru că apoi nici să nu știi cum de-au dispărut, din mintea secolilor lungi, greoi, ca și când n-ar fi fost câte ființe ar trebui să treacă pe atacale, unele mândre, țanțoșe, regale, cu un coronată frunte îmbrăcate în purpură, altele dulci, cu ochi moi, mari, albaștri, albe ca și crinul, mișcând alor corp voluptos, ce învită mai aruncând priviri de muritoare, mai căutând iubire ca sirene, unele închipuite, alte tâmpe, unele aspre, altele duioase, toate cerând brevet la nemurire și toate strecurându-se cu toate astea pe calea care duce la orașul uitării îngropat de vecinicie. Dar deasupra astei mulțimi, pestrițe de gânduri trecătoare, vezi departe munții de vecinici gânduri, ridicând a lor trufașe frunte către cer. Cu nepăsare ei privesc la toate efemeridele ce trec în vale cântând, vuind, certându-se și toate aspirând la un lucru care în veci nu poate fi a lor eternitate.